Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia RAC pentru luna august. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe Settings. Zodia RAC, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un RAC. Vom începe cu energiile curente generale pentru această perioadă, să vedem ce se îndreaptă către voi, iar apoi Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia RAC doresc să afle scurt și la obiect unde este focusul și ambiția voastră în această perioadă, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Racii, avem regina de monede. În casa racului cântă găina. Dar cântă de bine, vedem și pentru raci, femeia cu banul în mână. Femeia stăpână pe situație, femeia care dorește să investească sentimente, material, energie. Este femeia care aduce bunăstare și dragoste necondiționată și este foarte harnică. Dacă tu ești bărbat, probabil că femeia din viața ta, iată, este aici foarte activă, foarte ocrotitoare, este foarte bună, apreciază-o pe femeia din viața ta și dacă tu ești femeie, bineînțeles, ai o energie fabuloasă. Ce facem cu această energie? Din nou ne cade, iată, femeia, regina de monede, wow, ne cade o poveste. Ia stați așa să citim această poveste. Avem povestea, probabil că este ceva care ne sparge citirea, pentru că ne-a căzut un mănunchi de cărți. Imediat ce am început cu energia reginei de monede, cineva s-a întrebat aici, despre ce e vorba, băi, fraților? Dacă tu ești femeie și te-ai întrebat în legătură, vedem, cu o chestiune în care te dorești ca cineva să se întoarcă sau o împăcare cu cineva, sau poate tu ești bărbat și dorești împăcarea cu această femeie, că am zis că femeia în această perioadă, fie că ești tu sau cea cu care ai de-a face, dorește împăcare, dorește bunăstare, oferă dragoste și oferă ocrotire și atunci cineva s-a întrebat, ia să vă vine asta înapoi, se implică. Sau femeia se întreabă, oh, wow, poate mă împac cu cineva, poate mai am o șansă aici, la loc de muncă, la cine știe ce. Deci ne cade un mesaj care sparge tălmăcirea, pentru fiecare va fi altceva în legătură cu această femeie care își dorește o a doua șansă într-o chestiune. Sau poate ea dorește să fie iertată sau să ofere o iertare. Ne apare șasele de cupe. O a doua șansă cu siguranță, dacă este vorba de iubire pentru cineva din trecutul vostru, pe care o acordați, o femeie care acordă o a doua șansă. Sau poate este vorba despre un copil aici care are nevoie de ajutorul mamei sale și această femeie va ajuta pe acest copil cu niște bani. Nu la toată lumea e la fel, bineînțeles. Și mai avem hermitul în poziție răsturnată, singurătatea, care dintr-o dată nu se mai dorește. Cineva dorește să se împace sau să se apropie de cineva după o pauză. Dacă este vorba despre copii, această persoană care are copii își va ajuta copilul necondiționat, deși a dorit să-l învețe o lecție, poate pe acest copil sau copilul a făcut ceva, este iertat și mama sau femeia implicată aici îl va ocroti pe acest copil, indiferent ce a făcut. Nu la toată lumea este ceva grav aici, dar vedem cum o femeie dorește să acorde o a doua șansă sau o iertare cuiva din trecutul său, unui copil sau unei afaceri sau loc de muncă. Asta a fost mesajul, deci a doua șansă sau iertarea se va oferi de către această femeie. Poate va fi și acceptată, bineînțeles. Continuăm tălmăcirea generală pentru zodia RAC, femeia care este într-o energie fabuloasă aici. Ce este cu ea? Wow, ea are o victorie. Este o victorie rapidă, poate de scurtă durată, dar este o victorie pentru voi.
Femei raci, dacă este vorba despre bani, câștigați niște bani, vedem. Mamă, regina de cupe și în dragoste o victorie pentru femeia rac. Femeia rac, victorie pe două planuri. Wow, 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 de 3 ori. Pe două planuri, dar spunem 3 de wow, pentru că sunt 3 cărți aici care ne arată o victorie fabuloasă. În dragoste sau pe bani, la loc de muncă, afaceri, ceva. Dar să nu vă culcați pe ureche, pentru că această victorie o să vă dea așa o senzație mare de bucurie, de satisfacție, dar nu este pe foarte lungă durată. Bucurați-vă de moment, este normal să vă bucurați. Mai vedem o femeie care se îndrăgostește, mai vedem 2 femei care vor face ceva benefic în această perioadă. Cine sunt aceste 2 femei care doresc să facă ceva împreună? O să iasă cu victorie acolo. Dacă ești bărbat și te afli între 2 femei, iată încă un scenariu, dragii mei. Vei avea o victorie aici la 2 femei, bărbatule. Nu pentru toată lumea. Nu luați acum lucrurile pe care vi le spun aici, că așa o să fie la toți, da? Că dacă ești bărbat, acum scad 2 femei. Eu văd foarte mult în cărțile de tarot, enorm de mult. Aș putea să stau pe aceste 3 cărți și să tălmăcesc 7 ore. Dar voi spune scenariile cele mai evidente care mi-apar și pe parcursul tălmăcirii se vor dezvolta mai multe povești. Ele nu vor fi valabile la toți în aceeași domeniu al vieții voastre, pentru că nu aveți viața la fel, și că nu pot să vă spun la toți racii o să vi se întâmple același lucru în această lună, ar fi banal și stupid și n-ar fi adevărat. Deci ascultați firul poveștii voastre. Oare în ce domeniu al vieții voastre se va manifesta această energie? Între 2 vei fi cuceritor și cu multă satisfacție, sau cele 2 femei vin împreună cu o mare bucurie, sau dacă tu ești femeie, vei avea o bucurie pe 2 planuri. În orice caz, e de bine, zic eu. Hai să vedem. Ce cade la spatele vostru? Temperanța. Temperanța reprezintă, care ne cade la spate, bineînțeles, reprezintă faptul că anumite persoane se cam compromit ca să le fie bine la alții, da? Temperanța, adică ne abținem noi de la anumite lucruri ca să le facem pe placa altora. Se pare că racul nu va mai trebui să se compromită sau să se abțină sau să stea acolo tăcut și mic și să nu facă nimic, pentru că este cu victorie, este la suprafață. Poate ieșiți în fața unei femei care vă va aprecia iarăși. Avem aici o șefă, cine știe, faci ceva bun pentru o femeie, te apreciază. Ieși foarte, foarte mult în fața celor din jur care vă spune, wow, ce este cu racul aici? Îți vor face complimente, nu va mai trebui să stai ascuns, să stai temperat, că ți este rușine, că ți este jenă să ceri, ți este teamă că nu vei primi, că se pare că vei primi ceva luna asta și vei îndrăzni. Trebuie să îndrăznești, se spune. Nebunul îl lași la spate, iată, nepăsarea asta, teama, nebunul nu știe încotro se duce, nu știe ce face, e teamă să nu cumva să greșească, nebunul nu prea judecă, lăsați la spatele vostru aceste lucruri, supunerea aceasta orbească în care spune eu nu pot să fac, eu nu știu, nu stau aici mic și că nu mă vede nimeni și acum o să aveți voi o mare îndrăzneală și iese bine. Și știți și ce faceți, vedem, mai ales dacă este o chestiune între 2 femei. Aici e foarte bine. Diavolul răsturnat rămâne la spatele vostru cu nebunul, omul care se lasă manipulat, credulul, care crede și ascultă, cade la spatele vostru. Dacă ai fost femeie tu și până acum ai crezut, te-ai lăsat manipulată și ai căzut de fraiere, acum nu o să mai fi. Ia uite cum te ridici tu acum deasupra. Femeia rac se ridică deasupra, nu mai puteți fraieri pe femeia rac. Dar nu numai femei, și bărbații. Și bărbatul rac acum prinde curaj. Dacă ești bărbat rac și n-ai avut curaj să vrăjești femeile, o să-ți vină curajul, mă. Pune mâna și vrăjește acum. Că o să te bage femeile în seamă, racule. Dar vezi ce faci acum, nu fii și tu așa. Fii cu minte. Bun, mai departe. Haideți că până acum a fost interesant pentru rac. Ce se îndreaptă către voi în luna august. 2 de monede. Cineva chiar că jonglează între 2 femei aici. Mamă, ești jonglor rău de tot. Dar parcă nu dorești să le manipulezi, dar îți place de amândouă. Aceea a fost o poveste. Nu toată lumea. Ceilalți dintre voi
Se pare că ceva este în mâinile voastre, se pare că două femei vor face o negociere care va ieși foarte bine. Dacă nu e vorba despre o negociere, ele vor hotărâ o alegere împreună. Mai vedem cum iarăși o femeie, dacă este vorba de o singură femeie, va trebui să facă o alegere. Ce alegere o să facă? Pe cea emoțională sau pe cea materială? La fiecare va fi diferit. Vei face o alegere aici între material și emoțional. Și vei avea victorie. Dar tu hotărăști alegerea. Nu toți sunteți în aceeași situație. Cinciul de cupe în poziție dreaptă ne arată această alegere. Vei reflecta la niște chestiuni care ți-au adus o tristețe și vei face o alegere pentru că nu mai dorești să stai în această tristețe, nu mai dorești să te supui, să plângi, poate unii dintre voi. Mai vedeți și persoane care au plâns, pentru că avem apele învolburate în spatele doiul de monede și avem cinciul de cupe care ne arată o persoană care plânge. Vedem câteva lacrimi care s-au scurs și acum faci tu o alegere. Ia stai, bă, frate, ce plâng eu? Mă rog, poate este doar așa, un plâns imaginar, poate un plâns al inimii, să zicem, sau al gândului. Și o să spui eu, trebuie să fac această alegere pentru că vreau să am o victorie. Dar ce alegere vei face? Asul de cupe, în iubire, nu o să mai vrei să suferi, o să vergi 2 lacrimi de crocodil și vei face o alegere. Dacă ești femeie, să faci o alegere în iubire. Dacă ești bărbat, ai de ales chiar aici dintre 2 femei. Wow! Indiferent, bărbați, femei, alegerea este în mâna ta, tu hotărăști, dar o să-ți fie greu. Mă rog, dacă ești îndrăgostit de 2 femei, o să-ți fie greu. Acolo numai foarte puțini dintre voi. Alegerea, cred că până la urmă o să se facă pe criterii emoționale din ceea ce voi, pentru că avem aici regina de cupe și asul de cupe în aceeași direcție. Ea privește către asul de cupe. Deci, și dacă vedeți cum văd eu cărțile, așa, că mă uit la cărți în toate direcțiile, regina de monede este în direcția cealaltă, ea nu este aici, nu se uită așa, ci se uită așa. Da? Și regina de cupe se uită către asul de cupe. Deci alegerea va fi făcută pe criteriu emoțional. Fie că este făcut de o alegere de o femeie sau de un bărbat, nu are importanță, și în ce domeniu al vieții voastre poate să fie și o alegere a unui job. Alegi pe criteriu emoțional, adică jobul care îți place mai mult, care îți aduce o emoție favorabilă. Poate alegi o meserie, poate alegi un obiect în casa ta. Îl alegi pe cel care îți va plăcea mai mult, indiferent câți bani cheltui pe acest obiect, trebuie să-ți mulțumească inima. Dacă alegi un bărbat, wow, să ai în vedere tu aici, îți mulțumească inima. Și dacă alegi o femeie, acolo cu alegerea între 2 femei o să-ți fie foarte greu, că o să-ți pare rău să renunți la o femeie și să o alegi pe cealaltă. Asta este hotărăști. Deci alegerea pe criterii emoționale și o să deschideți ochii bine, ochiul inimii va fi deschis aici. Ce o să iasă din treaba asta? Racii. Asul de spade, nu numai că se deschide inima, dar se deschide și rațiunea. Până la urmă va trebui să fie și o alegere rațională. Rațional, adică să acceptați această alegere. Dacă va fi greu să o faceți, până la urmă va trebui să o acceptați și emoțional și mental ca să fie o alegere bună. Deci mental probabil că va trebui să eliminați ceva din viața voastră care nu vă mai este de folos. Aveți 2 situații între care trebuie să alegeți, normal că va trebui să eliminați ceva. Și eliminarea aceasta va trebui să fie acceptată. Dar inima voastră o să fie bucuroasă. Aveți voi o teamă așa ușoară, o să vedem imediat de ce vă este teamă, dar cred că veți scăpa. Avem împărăteasa răsturnată, clar o negociere între 2 femei. Dacă este vorba despre acel bărbat, 1%, poate îmi lași un comentariu dacă ești tu acel bărbat. Ai curajul, spune, sunt eu. Spui despre ce e vorba, să nu te lași de gol. Spune acolo, eu. E vorba de un bărbat care trebuie să aleagă între 2 femei, femeia care rămâne eliminată. Să știți că este o femeie de mare valoare. Asta este, fraților, poate să amândouă de mare valoare. Și cu asta am terminat acel mesaj. Pentru restul, vedem aici o femeie care, dacă se face această negociere, poate că
erau niște așteptări un pic mai mari, să fie succesul un pic mai mare, așa, măreț, succesul, împărăteasa răsturnată. Împărăteasa este o creștere fabuloasă, un câștig fabulos, este răsturnată pentru că este o creștere și un câștig de care vă veți bucura, dar nu este așa fabulos, poate cum credeați, sau nu este pe termen lung și veți înțelege voi că acest succes, poate, de care vă bucurați așa, o să aibă și o reflexie ușor mentală asupra unor lucruri pe care le pierdeți, da? Că pierdeți dragostea unei persoane ca să câștigați dragostea altei persoane. Pierdeți un job ca să câștigați altul mai bun, sau pierdeți niște bani ca să faceți o investiție în ceva care vă place. Nu? Dăm un ban ca să ne luăm ceva și probabil am dat prea mulți bani. Este posibil ca o femeie să cheltuiască un pic mai mult decât trebuie. Sau poate tu, ca bărbat, vrei să cucerești o femeie aici și poate trebuie să faci tu o investiție materială pentru această femeie și asta este posibil la unii dintre voi. În orice caz, așteptările cred că nu trebuie să fie foarte mari, trebuie să fie mai mult o investiție pe care să o faceți cu cap și cu bucurie emoțională. Să nu vă aruncați așa direct înainte, wow, acum mă duc și fac această alegere, mă bucur și uit de toate cele. Și să aveți și rațiunea acolo, pentru că văd o femeie care este foarte ușor să-și pierde ușor rațiunea aici. Din dorința aceasta, este o dorință fabuloasă care o aveți. Care e dorința asta, fraților, care vreți să o faceți în luna august? Racii. Este în iubire? Alege și cu mintea, ți se spune, nu numai cu rațiunea, alege și cu mintea, să nu uiți. Da? Adică am vrut să spun nu numai cu emoția, că am văzut că trebuie să alegeți emoțional și pe planul al doilea trebuie să fie și rațional alegerea, bineînțeles. Avem 10 de monede răsturnat, cu siguranță dacă este vorba despre o chestiune la care trebuie să cheltuiți bani, veți cheltui mai mult decât este nevoie, dar asta este, ați făcut alegerea cu inima, acum mintea trebuie să spună, da bă, gata, dă banii. Deci vedem iarăși ceva care în casa și familia voastră este o cheltuială. Este ok să cheltuiți, dar acum depinde și de bugetul fiecăruia, că unii aveți, femeia are tendința să cheltuie prea mult, asta este. Dacă nu e vorba de casă, este vorba despre o chestiune la locul de muncă. Dacă e loc de muncă, veți avea o bucurie acolo, dar se vor face și niște restricții, văd, de către o șefă, dacă șefa este femeie. Restricțiile acestea vor fi acceptate, nu vor fi pe lungă durată, până la urmă se vrea binele aici. Restricția o să aducă așa o ușoară teamă, văd, pe loc de muncă, dar nu o să fie rău. Până la urmă se va rezolva. În afaceri, iarăși, trebuie să faceți un pic de reducere în buget. Cheltuielile care se fac în afaceri aici sunt un pic cam mari, mi se spune. Iată câte scenarii vedem. Vedeți că nu e numai vorba de dragoste și de femei și de bărbați, este vorba și de afaceri la unii dintre voi, care să aveți foarte, foarte mare atenție cu investițiile pe care le faceți financiar în această perioadă. Să nu investiți mai mult decât puteți pierde. Nu spun că o să pierdeți, vă spun să nu investiți mai mult decât puteți pierde. Trebuie să faceți această investiție, să vă abțineți ușor, da? Să nu puneți prea mulți bani aici, ca să vă puteți bucura. Dacă e vorba despre investiție, o să dureze ceva până să vedeți roadele, de aceea vă spun. Bun, în casa și familia voastră mai vedem o cheltuială, atenție mare, v-am spus acest lucru, o femeie iarăși pe relații de căsătorie, dacă este vorba de lungă durată această căsătorie, o femeie o să pună piciorul în prag în casă și o să spună, gata bă, de acum nu mai faceți mizerie, nu mai faceți cutare, nu mai faceți cutare, ea o să facă niște restricții în casa și familia ei. O pune condiții această femeie, mama, sora, bunica, cine este această femeie? Pune condiții, toată lumea trebuie să asculte. Ce v-am spus? Cântă găina în casa racului, femeia care pune piciorul în prag. Gata, bă, nu se mai poate așa. Dar nu este ceva rău. Este pentru a ține lucrurile sub control și pentru a le fi bine tuturor. Racul. Luna august, în temerile voastre, 10 de bâte, sunt niște greutăți pe care ați spus că nu o să le mai duceți la capăt. Le duceți la capăt. Cu siguranță le duceți. O să aveți și o bucurie luna asta.
Ați cărat ceva și ziceți acum că nu mai cărați. Nu o să mai cărați. Dacă ați cărat greutăți, iată, asul de spade, femeia care pune restricție și greutățile care ajung la sfârșit. Se mai bucură și ea puțin. Ia să vedem despre ce greutăți e vorba. Dacă e la locul de muncă, o șefă va face niște restricții ca să nu mai fie greutăți. Asul de monede. Banul, investiția, lucru material, cheltuiala. Mai văd persoane care duc la bun sfârșit un împrumut. Opa, se termină un împrumut și o să vă bucurați mult de tot ăștia care terminați împrumutul. Mai aveți o rată, o chestiune atâta și scăpați aici. Sau poate ați cerut un împrumut și nu l-ați primit. Și voi probabil că îl veți primi, dar la voi dacă nu ați primit împrumutul până acum, va mai dura puțin ca să-l primiți. Trebuie să nu faceți împrumutul prea mare, trebuie să-l faceți mai mic ceva, ca să nu aveți datorii mari. Aceia care așteptați un împrumut, dar cei care vă plătiți împrumutul, plătiți-l mai repede, că o să vă eliberați foarte frumos. Să nu vă fie teamă că mai aveți ceva, plătiți-l și să vedeți ce frumos o să fie după aia. Moartea răsturnată. Clar, o aprobare care vine după o chestiune care nu vi s-a aprobat aici. O greutate, ați avut o negație undeva și vă este teamă, mai încercați acolo, mai așteptați că este posibil ca să aveți succes în viitor, chiar dacă ați fost negați acum. Nu renunțați definitiv, vi se spune. Bun, haideți să vedem în abordarea conștientă, Zodia Rac pentru luna august, ce decizii veți lua și cum se vor rezolva lucrurile pentru voi. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să vă abonați canalului Camizea 1001 Tălmăciri ca să mă ajutați pe mine în acest fel să pot să vin aici lună de lună pentru voi cu tălmăciri inedite. Dacă doriți să lăsați un comentariu, ador comentariile voastre, nu uitați și dați un like de apreciere. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai aveți chef să vă abonați aici, dar faceți-o pentru mine ca să mă puteți ajuta. Este gratis abonamentul. Dacă doriți citiri personale, ofer citiri personale, mă întrebați cum să dați de mine, este linkul meu direct de Messenger postat în descrierea videoclipurilor mele, aici mai jos, ca să-mi puteți trimite mesaj. Nu mă căutați după nume, pe nu știu ce platforme, am mai auzit, mi se fură numele, da? Deci ca să fiți siguri că sunt eu, linkul meu direct de Messenger este aici mai jos. Bun. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore, foarte complexe. Analize de pe multe domenii. Cam asta am avut de spus. Haideți să continuăm citirea. Racul. Abordarea conștientă. Hai să vedem deciziile voastre. Wow, magicianul. Eliberare, gata. Sunteți cu lucrurile sub control aici. Veți lua o decizie, poate să eliminați anumite chestiuni care erau ori cheltuieli prea mari, ori cine știe ce investiții fabuloase, dar totul este pentru ca să vă fie bine și să puteți face această alegere, să aveți toate elementele necesare pentru a merge mai departe într-o chestiune. Dragoste, dacă este pe dragoste, un început vedem. Sau alegerea pe care o faceți în dragoste, iată, vă oferă o multitudine de mulțumiri aici, de posibilități, vedem, cu magicianul, care știe foarte bine ce face. Neîncrederea cade la spatele vostru, curajul cade în fața voastră. Sunteți jonglați cu aceste chestiuni și știți exact ce să faceți cu ele, deși trebuie să și tăiați ceva aici, care este poate prea mult, un exces care nu are niciun folos, sau altcineva mai taie un exces, dar poate acest exces este exact eliminat că plătiți o datorie. Și iată aveți un nou început în care vă bucurați mai mult de resursele voastre la unii dintre voi. Oricum vă veți bucura de mai multe aspecte ale vieții voastre. 8-ul de monede în poziție răsturnată, cineva care nu mai trebuie să stea ascuns, iese la lumină cu această victorie. Lumea vă va vedea, vă va aprecia, vă va oferi oportunități. Vedem cum ieșiți din ascunzișul vostru. Sau poate că terminați un curs, vedem cineva care termină o chestiune care a învățat aici ceva și acum are oportunități noi. Și mai vedem luna, casa și familia voastră,
veți face o curățenie, o lumină, niște obiecte care sunt aranjate, curățate, ia vedeți ce le puneți, parcă le puneți așa pe masă, niște chestii și le aranjați, le sortați, parcă văd în casa voastră, niște lucruri pe care le-ați ignorat în casa și familia voastră vor primi atenție și le voți refolosi. Vă veți uita, oare mai pot să folosesc aceste chestii? Mai vedem aici niște lucruri ascunse pe care le țin sub control, dar ele nu mai pot să stea ascunse. Deci ceea ce v-a fost teamă că va ieși la iveală, poate să iasă în sfârșit la iveală, poate să iasă și nu veți fi judecați, adică vi se vor oferi oportunități. Ce a fost ascuns aici și a zis, bă, să nu se afle, să nu se știe că mi-e teamă, bă, ce bă, nu mai mi-e teamă. Lasă-o să arăt cine sunt, iar pentru că ăsta sunt și veți fi remarcați, vedem, să nu vă fie teamă. Bun, trecem imediat la citirea metafizică. Avem tarotul transparent cu care voi face imagini pe această foaie albă de hârtie și vi le voi interpreta. Nu închideți, dragii mei, rămâneți până la sfârșit. Astăzi avem la subiectul metafizic cele mai importante cuvinte care au fost vreodată rostite de oameni pe acest pământ. Care sunt ele? Două cuvinte, te iubesc. Și ce se ascunde în spatele acestor cuvinte? Înșelăciunea, iluzia cuvintelor te iubesc și modul în care oamenii sunt manipulați de aceste cuvinte. Și unde este dragostea adevărată până la urmă? De câte ori ai auzit cuvântul te iubesc? Cuvintele, știu că sunt două, nu mă conectați, că știu, îi spun cuvântul, că pentru mine este un cuvânt. Ați auzit acest cuvânt te iubesc, după care exact acea persoană care a făcut declarația nu vă mai cunoaște, nu vă mai bagă în seamă. Ce bă, eu nu te-am iubit, băi, a fost doar în capul tău. Ți s-a spus vreodată așa ceva? Sau poate ți se spune, bă, nu ești tu de vină aici, sunt eu, știi că acum nu se poate, te rog să nu mă iubești, te rog să nu mă iubești. Și zic, da, mă, dar te iubesc, uite, nu mă, stai mă, că nu te deranja cu dragoste aici. Ce se întâmplă cu acest te iubesc? De ce oamenii sunt atât de entuziasmați când iubesc pe cineva și după aceea energia se schimbă și nu-și mai aduc aminte că au iubit? Oare ce se întâmplă? Pentru că odată o iubire înregistrată în registrele noastre akashice va rămâne acolo pe vecie. Cele mai cerute subiecte în citirile personalizate sunt acestea de dragoste. Mă iubește sau nu mă iubește? Am văzut și pe canale de tarot se fac tălmăciri, citiri, mă rog, etalări, cum se spune. Te iubește sau nu te iubește? Sau cine te iubește? Că omul nu știe, mă, frate. Mă iubește sau nu mă iubește? Trebuie făcut o analiză karmică foarte amănunțită a fiecarei relații, bineînțeles, ca să determinăm ce fel de iubire este în spatele cuvintelor te iubesc și ce așteptări putem avea în aceste situații și când putem să sperăm că o iubire va merge la un anumit nivel și când sperăm fără șanse. De câte ori ai iubit pe cineva cu disperare și acea persoană nu te-a vrut și ai spus eu sunt aici pentru această persoană. Că dragostea adevărată asta înseamnă să fii acolo pentru cineva, să oferi ajutorul tău, să întrebi pe acea persoană ce pot eu să fac pentru tine. Te întreabă pe tine persoana ta de interes acest lucru. Ce pot eu să fac să te ajut? Cum pot eu să-ți fac ție viața mai ușoară, să te văd că tu crești, că evoluezi, că înflorești, să mă bucur de acest lucru? Ce pot să fac? Îți spune așa ceva? Iubirea ta? Persoana ta de interes ta? Sau îți spune, lasă-mă că nu vreau să te deranjez, nu vreau să-ți stric rostul, de aceea nu te caut. Nu există așa ceva. Persoana care te dorește și te iubește te va căuta indiferent de situație. Multe persoane spun, da, știu că mă iubește, știu că are aceleași sentimente pentru mine, dar nu mă caută. Pentru că este teamă, pentru că așa și pe dincolo nu există, mă. Ce te vrea, te caută. Sau spui, eu îl iubesc sau îl iubesc așa de mult, dar că nu vreau să deranjez, nu există. Ai teamă. Ți teamă că o să-ți răspundă cine știe cum. Ți teamă, nu există, nu caut sau nu comunic pentru că nu vreau să deranjez. Nu există așa ceva. Să vă intre bine în cap. Dragostea nu înseamnă niciodată durere, teamă. Unde este teamă, nu este dragoste, oameni buni, este foarte simplu. Unde este teamă, nu există dragoste. Și unde există dragoste, nu există teamă.
De ce un personaj vine și spune te iubesc? Te iubesc pentru că tu îmi oferi mie o plăcere. Iubesc energia erotică, poate. Plăcerea în relațiile intime. Iubesc această plăcere, îți iubesc corpul. Îți iubesc corpul nu pentru că avem în noi un instinct de înmulțire și de perpetuare a speciei. Oamenii se vor îndrăgosti corporal de cineva care are forme nu știu cum, care are culoarea părului, culoarea pielii, statura respectivă, precum animalele, care intră în călduri și aleg un partener ca să facă urmași sănătoși și viguroși, intră în călduri, se produce extazul orgasmic, după care, ce bă, eu te-am iubit pe tine, stai bă cu minte că nu a fost chiar așa o mare dragostea noastră, pentru că scade căldura și scade și cuvântul te iubesc, dar nu mai înseamnă același lucru ce a însemnat odată. Iată cât de mult ne poate manipula acest cuvânt te iubesc, care de fapt te iubesc în spatele acestui cuvânt există o intenție, universul care este detectorul nostru de minciuni, vede această intenție și determină. Asta este iubire erotică, asta este iubire din interes, la asta este iubire din nevoie. Nu pot să trăiesc fără tine, am nevoie de tine, spune omul. Bă, nu pot, mi se rupe inima, nu pot să concep viața, nu mai pot, am nevoie de această persoană, ce să fac, să vină aceasta, mai vine sau nu mai vine? Păi, analizează situația. Dacă ai nevoie de cineva cu disperare, asta nu este dragoste, asta este nevoie. Asta înseamnă că un om nu se poate descurca singur. Înseamnă că ai niște lipsuri care trebuie să acoperite și de aceea tânjești după energia unei alte persoane, în speranța ca acea persoană să-ți aducă fericirea, spune, vai, să-mi aducă, să vină sufletul pereche, să-mi aducă iubirea. Dar ce ți-aduce, dragă? Iubirea nu trebuie să ți-o aducă nimeni, iubirea se naște în sufletul tău. Adevărata iubire se naște în sufletul nostru. Așa cum iubirea se naște în sufletul meu, se naște și în sufletul unei alte persoane. Iar iubirea adevărată înseamnă schimb de iubire. Eu îți ofer iubirea mea, tu mi oferi iubirea ta. Și ne bucurăm unul de iubirea celuilalt. Și în această situație, eu te caut pe tine, tu mă cauți pe mine, ne întâlnim, ne dorim binele unui altuia și ne respectăm deciziile. Și când cineva dorește să plece în altă parte pentru că a găsit o altă jucărie mai frumoasă, te lasă pe tine în urmă, tu trebuie să accepti din dragoste aceste lucruri. Nu să rămâi disperat și în durere și înfometat. A plecat și m-a părăsit și nu mai pot trăi fără această persoană. Pot foarte bine trăi fără această persoană, pentru că iubesc pe această persoană și respect decizia. Iar dragostea din sufletul meu este dragoste necondiționată, dar este foarte greu să înțelegem aceste lucruri, dragii mei. Trebuie analizată situația fiecarei relații în parte ca să determinăm ce fel de iubire este și care sunt șansele acestor relații și așteptările în aceste relații, dar haideți să vedem în mod general, absolut general, pentru raci astăzi, zodia rac. Să vedem din punct de vedere mental ce trebuie să înțelegeți voi despre iubire. Există sau nu există iubire? Uneori spune, bă, nu mai există iubire. Există într-un anumit sens iubirea, dar cuvântul te iubesc de multe ori reprezintă altceva decât ne imaginăm noi. Din punct de vedere mental, racul avem cartea cunoașterii, învățăturile spiritului. Mentalul vostru va simți intuitiv în iubire în această perioadă, va vedea adevărul în iubire, mentalul vostru. Și probabil că veți avea și aceste comunicări astrale în care aveți vise despre anumite persoane. Aveți niște viziuni, niște sincronicități fabuloase perioada aceasta și vă întrebați despre ce e vorba, hai să vedem. O femeie care va trebui să se ghideze după instinctul său pasional, ni se spune aici, să viseze. O femeie visează la amor, foarte mare amor aici. Ce este cu această femeie care visează mult la această iubire pasională? Avem fulgerul, trezește-te la realitate, ți se spune, este ok să visezi la această iubire pasională, iubirea este în tine, pasiunea este a ta, îți aparține, dar vei avea o străfulgerare aici în care îți vei da tu seama intuitiv despre ce este vorba. Pasiunea fizică în relația amoroasă, erotică, este doar de moment.
După ce dispare această pasiune erotică, femeia se va întreba ce rămâne și își va da seama ce rămâne. Mental, îți vei da seama despre ce e vorba. Dacă ești bărbat, probabil vei avea această viziune în legătură cu o femeie. Dacă ești femeie, este viziunea ta. Avem luna și cartea cunoașterii care reprezintă spiritul care îți va trimite sincronicități în această perioadă. Și aici o femeie pasională care se va ghida după aceste sincronicități pentru a se trezi, apare fulgerul, a se trezi la realitate într-o chestiune pasională. Poate nu este neapărat erotică, dar poate este o simpatie pe care o ai față de cineva, o așteptare pe care o ai față de cineva în iubire și îți trezește niște senzații această așteptare, sau poate ești tu bărbat și te gândești la această femeie, intuiția, sincronicitățile, visele și tot ceea ce ți se va arăta, mesaje subliminale, te vor face să te trezești la realitate. Zodia Rac, inima voastră, ce trebuie să înțeleagă despre iubire în această perioadă. Wow, avem bărbatul pasional. Ne-a căzut regina de bâte și regele de bâte. Ia uitați-vă la aceste imagini, ce frumos. E cad el aici. Regina de bâte care vine pe energia mentală și regele de bâte în energie emoțională, pasiune la superlativ. Este vorba despre niște întrebări pe care ți le-ai pus. De ce simți anumite chestiuni pasionale? Și femeie și bărbat. De ce le simt, frate? Oare simte și cealaltă persoană la fel? Mulți oameni simt un fior care trece prin corpul lor fizic numai la gândul despre o altă persoană. Numai la când îi văd imaginea unei alte persoane, se trezește o mare pasiune și mă uit ce se întâmplă cu mine, că am aceste fioruri în corpul meu fizic, oare cealaltă persoană simte la fel? Iată, o conexiune energetică fabuloasă. Avem doiul de monede, ți se spune, vină cu picioarele pe pământ în inima ta și uită-te la ceea ce este în realitatea fizică, spațio-temporală. Dacă simți niște fioruri în corpul fizic și te gândești la cineva anume, vină cu picioarele pe pământ. Uită-te la faptele persoanei celelalte. Modul de comunicare ne arată nouă aceste lucruri care se întâmplă pe tridimensional, adică în carne și oase. Ne arată nouă același lucru pe care noi îl simțim în această energie fabuloasă, intuitivă și poate care vine dintr-o altă lume. Mai simt aici pentru Rac este și o relație în 5D. Aici numai cei care știți despre aceste lucruri, scrieți în comentarii dacă rezonați. Și dacă știți ce înseamnă o relație în 5D, este când ești conectat foarte mult cu cineva, care nu ești aici pe pământ în viața reală, dar ești doar într-o altă dimensiune și simți efectiv pasiune erotică și tot, dar nu se întâmplă în realitate. Ți se spune, vină un pic cu picioarele pe pământ în această perioadă și uită-te la ceea ce este în realitate pentru ca să înțelegi ce se întâmplă aici. Dacă ai aceste așteptări, poți păstra această pasiune în inima ta, este ok să o ai acolo, dar totodată așteptările aici să nu te ducă în eroare. Privește și lucrurile care sunt reale, ți se spune, ca să ai un echilibru în inima ta. Și vedem clar, este o relație în a 5-a dimensiune pentru unele persoane din Zodia Rac, poate a fost în trecut, cine știe, nu trebuie să fie neapărat acum, poate o să fie în viitor. Ce este relația în 5D? Am mai făcut citiri despre 5D, 5D pe românește. Căutați în descrierea videoclipului, mai sunt postate anumite linkuri despre a 5-a dimensiune, poate urmăriți acolo tutoriale pe care le-am făcut în trecut și vorbesc lună de lună despre aceste lucruri, de acestea nu o să insist foarte mult aici. Cei care știți cu relația în a 5-a dimensiune văd aici pentru voi, în iubire, iată, există așa ceva pentru Rac. Este o relație care ne poate marca pentru că ceea ce se întâmplă acolo undeva, dincolo de această lume, aceste legături, cordoanele acestea pasionale vor fi trase la maxim în această perioadă. Trebuie să vă puneți puțin în echilibru aici pe pământ ca să nu vă afecteze, dar vă vor trage enorm. Deci veți simți lucruri care poate nu le-ați mai simțit niciodată. Persoana cu care sunteți conectat și care aveți impresia că sunteți nebuni, unii dintre voi mă întrebați, bă, sunt nebun, nu ești nebun. Sunt niște legături foarte profunde. Iată regele de bâte, iată personajul care trebuie să vină cu picioarele pe pământ pentru a-și păstra echilibru, să nu vă duceți foarte mult în a 5-a dimensiune pentru că o să vă tragă, uitați-vă cum vă trage în sus.
Trage în sus, da? Atenție mare. Echilibrați-vă inima. Racul, zodia rac. Ce ne spun ghizii spirituali despre aceste lucruri? Optul de cupe, cineva trebuie să calce peste anumite neîmpliniri emoționale ca să ajungă acolo sus, la acea fabuloasă relație din 5D. Călcăm peste aceste neîmpliniri, adică le învățăm lecțiile, le ignorăm, iertăm, facem tot posibilul să trecem peste neîmplinirile noastre și veți ajunge sus, într-o conexiune care este dintr-o altă lume. Pentru rac este foarte intens, mai ales cei care nu știți despre ce este vorba. Da, clar. Deci cineva care este o relație cu care cineva trebuie să urce foarte multe trepte ca să poată să ajungă la această iubire, dar este dispus sau dispusă să le urce aceste trepte. Avem cei doi dragoni. Mă feresc să spun de foarte multe ori acest cuvânt sau acest termen, suflet pereche sau suflet geamăn, dar voi face o excepție pentru zodia rac astăzi și voi spune este posibil să simțiți această energie a unui suflet pereche sau geamăn care se produce într-o altă dimensiune. Dacă o veți simți, de aici trebuie să luați energie. Dacă vă consumă foarte mult și cădeți în cealaltă extremă, în noaptea neagră a sufletului sau într-o dezamăgire sau vă macină această energie, trebuie să vă treziți puțin și să vă echilibrați un pic, să vă refaceți legătura cu pământul. Veți fi efectiv trași în a cincea dimensiune de sufletele din familia voastră spirituală și, de ce nu, acest lucru pe care îl spun foarte rar, un suflet pereche sau geamăn pentru voi. Este un mister aici, dar bucurați-vă de această energie pentru că nu se știe cât va dura. Aceasta a fost tălmăcirea Zodia Rac. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu. Vă mulțumesc frumos!